Bună seara, sunt Georgia Ninu, bun găsit la informațiile despre vreme. Pentru început, mergem în Europa. Vremea va fi închisă în regiunile vestice, nordice și nordestice și vor fi precipitații pe arii extinse. În vest va ploua și ocazional va fi și Lapoviță, iar în nord și est sunt anunțate ninsori. În restul continentului va fi plăcut cu cer senin. Vântul o să fie activ la munte și pe ocean în largul coastelor norvegiene. În zonele nordvestice și vestice va fi mai rece față de ziua anterioară, iar în sud și sud-est se va încălzi. Mergem acum în țara noastră. La noapte vor fi ceva înnorări în nord, centru și est și va ninge slab și izolat la munte și în Transilvania. În Carpații meridional și de curbură la altitudini mari, vântul o să bată la rafală cu 90-110 km/h, viscolind zăpada, așa că și vizibilitatea va fi redusă. Intensificări ale vântului vor mai fi și în Moldova, Transilvania, dar și în Dobrogea. În aceste zone o să prindă viteze de 50-55 de km/h. Temperaturile minime se vor situa între -10 și -3 grade, iar spre dimineață, în partea de vest, în nord-vest, dar și în centru, va fi ceață și se va depune chiciură. Mergem acum mai departe cu vremea de mâine. Normală perioadei cu temperaturi maxime cuprinse între -4 și 6 grade. În nord-est cerul va fi parțial noros, iar în restul țării variabil. În zona Carpaților Oriental și nordul Moldovei vor mai fi posibile ninsori slabe, iar pe crestele orientalilor și ale meridionalilor vântul va prinde putere. În regiunile estice și pe litoral va avea viteze de 50-55 de km/h. În capitală mâine ne așteaptă o zi frumoasă cu o temperatură ce ar putea urca, iată, până pe la 5 grade. Și nici vântul, să știți că nu va pune probleme. Începem ziua de joi cu vreme rece, dar să știți că pe parcurs se încălzește simțitor față de ziua anterioară și se anunță o maximă de aproximativ 10 grade. Vântul o să prindă temporar putere și va sufla cu 35-40 de km/h. Vineri se răcește din nou, vor fi în jur de 3, cel mult 4 grade, iar rafalele de vânt vor amplifica senzația de frig. Cerul va fi variabil cu unele înnorări la începutul zilei și noaptea. Mergem la munte să vedem ce se întâmplă și acolo. Se anunță ger de dimineață, dar și noaptea la altitudini mari și în depresiuni. Se va înnora în Carpații Oriental și este posibil să și ningă slab acolo. Vântul devine activ noaptea și va avea viteze de 70-80 de km/h. Pe alocuri se va forma ceață și se va depune și chiciură. La Sinaia și Păltiniș vor fi în jur de -5 grade, iar la Predeal -7 grade. Revin acum cu vremea în toată țara, joi și vineri. Joi se încălzește în jumătatea de sud-est, iar temperaturile încep de pe la -1 grad, 2 grade în extremitatea vest-nordvestică și se vor opri până pe la 10-12 grade în Oltenia, Muntenia și dealurile Moldovei. Începând cu orele amiezii, atmosfera va deveni închisă și va cuprinde treptat regiunile intracarpatice, iar precipitațiile sub formă de lapoviță și ninsoare se vor extinde. La munte o să ningă, iar la altitudini mari vântul va avea rafale de peste 100 de km/h, zăpada va fi scolită și astfel vizibilitatea redusă. Dar vântul o să bată cu putere și în zonele joase din nord-vest și centru. Aici rafalele vor fi de 55-60 de km/h. Vinerii se răcește, noaptea local va fi ger și vremea va fi închisă în nord-vest, centru, zonele montane și submontane, unde local va ninge slab. La munte, rafalele de vânt vor avea 80-100 de km/h, iar în sud, centru și nord-est va prinde viteze de 45-50 de km/h. Temperaturile maxime se vor situa între -5 grade și 5 grade. Mă opresc aici cu datele despre vreme. Nu uitați că ne revedem după jurnalul orei 23. Până atunci, să aveți o seară liniștită!